Cristian și trebuie să vă relatez că am simțit cum mi se dilată câmpul de conștiință foarte puternic, încât puteam să cuprind tot ceea ce se întâmplă în jur, dar nu în viziune fizică, pur și simplu simțeam cum se dilată conștiința efectiv foarte mult. Apoi, o stare de interiorizare foarte profundă, care doar prin anumite tehnici consacrate se poate obține. Am simțit cum îmi devine capul foarte, foarte greu și în același timp o stare de plutire și de dilatare. Și totuși mi era foarte, foarte condensată toată acea energie foarte, foarte rafinată și sublimă în zona creștetului capului. Apoi am simțit în zona asta o căldură foarte puternică în spatele capului, în zona asta occipitalului și o stare din ce în ce mai profundă de calm și de atitudine interioară, de o plăcere incomensurabilă, așa, de foarte, foarte frumos. Și ulterior, când deja s-a schimbat, am simțit așa ca o trecere, nu știu, am început să ajung într-un câmp care în interiorul meu pare mic, dar era foarte, foarte mare, ca un fel de halou așa puternic, în jurul căruia erau tot felul de vibrații foarte, foarte fine și apoi ca un fel de pulsație de lumină, așa, care o vedeam undeva aici. Da. Ca un fel de pulsa o lumină, așa, sub forma unor valuri tot mai puternice și atunci tot acel câmp era vanished, nu știu cum să zic, de lumina respectivă. Și pe ce nimic nu mai conta, am rămas acolo. Foarte puține interferențe din anumite zone, dar până la sfârșit, când am auzit ploaia respectivă, care pur și simplu am simțit că nu știu, deci a fost o stare completă de completă comuniune cu Dumnezeu Tatăl din tot sufletul.